Reporterii și cameramanii au beneficiat de sprijinul autoturismelor Aro pentru a urmări competiția pas cu pas prin cele mai puțin prietenoase locuri. Din nou victimă este Lada Niva. Puțină dezamăgire. De ce mi-a fost frică, n-am scăpat? Își fac apariția îngerii păzitori. Jeepul Wrangler va avea misiune grea, pentru că trebuie să salveze colegul rănit. Își face datoria și pentru exemplul dat va primi bonificație. Suntem fericiți. Am ajuns pe culme. Simțim că dominăm natura care se așterne mirifică la picioarele noastre. Este doar o iluzie și nu avem prea mult timp la dispoziție pentru contemplare. Intrăm în pădure și în desișul ei descoperim obstacole necruțătoare. Apelăm la toate obiectele din dotare pentru a ne croi drum. De ajutor ne sunt din nou tehnicienii de la Aro. Nimic nu ne mai poate opri din înaintare. În necaz a intrat de data asta jeepul. Transmisia este supra-solicitată. Anvelopele sapă adânc, dar ghinion, se și încarcă. Se apelează la vinci. Am găsit urme